1, 2, 3 și m-am gândit să fac o piesă pentru canalul meu de YouTube. La cine îi place să dea like, subscribe, să înceapă piesa. Sunt un YouTuber mic care și vreau să fac mulți abonați pe viață și nu știu ce să fac când am idei, dar fac o piesă marfă la cine-i place. Eu nu sunt star, nu sunt criminal, nu sunt om care intră în șcărie degeaba. Mie îmi place canalul de YouTube și am mai avut un canal de YouTube, dar nu știu ce să zic de asta. Mie îmi place YouTube-ul, Facebook-ul și Messenger-ul, dar nu știu ce să fac. Eu nu am asta trei în viață, am doar o chestie în viață. Nu mă simt norocos, mă simt ghenionist. Eu nu trăiesc pe viață, trăiesc pe moarte, da. Și eu am beat bun, dar nu știu ce să zic, că piesa mea e varză. Cum împreună cu paie, frate, două. Nu e tu dușmane, nu e tu dușmane pentru mine, frate, două. Dacă vă place piesa mea, dați like, subscribe și clopoțel. Și vă iubesc mulți fanii mei care aici și vreau să fac 5k like-uri și 5k abonați. Tare și vreau să fac mulți abonați pe viață și nu știu ce să fac când am idei, dar fac o piesă marfă la cine-i place. Dacă vă place piesa mea, dați like, subscribe și clopoțel. Și vă iubesc mulți fanii mei care aici și vreau să fac 5k like-uri și 5k abonați. Dacă vă place, dați like, subscribe și clopoțel. Vă iubesc mult, rămân împreună cu paie, frate, două. Nu e tu dușmane, nu e tu dușmane pentru mine, frate, două.